2. Și să-l aștept acolo. Mamă. Bine, Vali. Wow! Mamă! Ca să facem cea mai nebună zi. La un nou videoclip am construit ceva aici, dar nu dăm direct. Dar vreau să văd cum mă duc. Uite așa. Și mă duc așa. Mi-e frică de mor acum să-l dau. Așa că hai că let's go să vedem câte rana îmi iau. Păi mie că n-am! Nu! Bă, taci-mi! Cred că-l dau. Doamne ajută, Doamne ajută. Oia! Coaie! Olele! Băiatul crede că îl dea. Îl dea, uite, îl dea. Aș vrea să mai dau o dată, dar mi-e frică iar. Wow, ce bine! Perfect! Perfect, nici n-am tras! O să dea. Iarăși îl dă Vali. Abonați-vă. Abonați-vă la Vali Ride. Like și subscribe! Uite că tu. Eu, uite ce bine l-a dat el ăsta. Lo bun, ne-am teleportat în oraș și începem cu... Uităm scările astea și stăm pe stafletul. Uite așa, fain frumos. Așa de joacă stand-off. Îți dăm și scările astea. Frumos așa, în bunny hop. Vreau să încerc să urc scările astea. Că pot. No. Sunt prea bun, mă, la săritura aia. De 2 ori am dat-o. A doua oară mai bine. Lasă, e bine. Hai! Cade în cap. A, nu mai căzut. 2. Și să-l aștept acolo. Mamă. Bine, Vali. Wow! Mamă. Dați like și subscribe. Ăsta e cu pacul.
Hai să dăm și pe ăsta de aici acum. No, bun. Vreau să dau și pe ăsta acum, ca să facem cea mai nebună zi. Da. Păi Ionuțe, Ionuț Magicu. Bine, Boli! Aproape de ea, nu? Hai din nou! Aproape și ea! Dăm flat și după aceea filmăm pe ăștia. Hai bă! Dați-te, lege! Pe la piatră, bun! Perfect! Hai că n-apuc să-l filmez. Sau uite că l-am apucat. Bine! Hai bă, slabilor! Mai multă viteză, nebunule! Nu mi-au atâta, Arată drup! Mamă, cum ai de mă? Lasă, stai așa primul. Ei, eu nu te văd să vedem dacă dai tu whip. Nu știu să trag acolo, chiar nu știu. Nu mai dau să trec, să trec. Nu mai dau, tu treci! Mamă, să-l dau din nou. De ce nu? Veni pe. Cine vine și pe noi dacă e. Ok, ok. Ma! La Ionuță, whip! Whip? Da! Apoi Ionuțe! Bravo! Dă-te, bă! N-ai pe la o parte! Wow! Hai foine, dai, Centurion! Foi magic, adevărat! Uite o alți acolo, un fir de sârmă. Băi, așa cu numele la canal, Point Magicus. Foi magicul. Da. Hai bă, cătă! Olele, ce-a fost aia? Frumos! Hai dau și whip acum la asta? Slabi ăștia. Scați în cap. Slab. Bravo! Ia uite la naibii. Bravo! Lasă-l pe ăsta. Ai văzut cum am dus? Dar tu ai văzut cum am dus eu? Aldra! Ha, da whip! Aoleu! Ma! Am o idee, dar nu știu cum este. Dau pe ăsta flat și dau și pe colț.
Bun! Ia bă, flet! Bine, șef. E bine, șef, e o părere aici spre dropul ăsta minunat. Aha. O părere foarte bună să mură familia mea. Oba! Ultima videoclip de seară. Cu Ionuț care a dat un whip. Mâncați așa cum am dus. O să a dat la fel ca mine. Cam cât m-a dus?